semnat acum în Stanca, primar al Comunei Vădieni, în conformitate prevederea articolului 150 în ordonanță de urgență a Guvernului numărul 57 pe 2019, privind aprobarea codului administrativ cu modificări și completări ulterioare, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării, să fac bună credință tot ceea ce stă în puterile mele și priceperea mea pentru bine locuitorilor Comunei Vădeni, așa să ne ajute Dumnezeu. Este a cincilea mandat, doamna. Ați văzut că tineretul n-au emoții? Să mai... Da. Mă simt obligată în fața dumneavoastră să mulțumesc locuitorilor Comunei Vădeni pentru al șaselea mandat pe care mi l-am credințat. Nu m-am dezamăgit niciodată, am fost lângă ei, voi fi lângă ei, eu am un slogan, știu, vreau și pot, care zic eu, după părerea mea, mi se potrivește. Momentul depunerii jurământului este un moment emoționant și s-a dovedit lucrul acesta și este firesc să se întâmple așa, pentru că se încheie o bătălie politică cu un rezultat pe care l-ați văzut cu toții aici la Văteni. Sigur că după ce s-a încheiat bătălia politică, se obțin niște rezultate. Rezultatele sunt cunoscute. Eu aș dori să felicit pe toți cei care au fost aleși în funcție, în calitate de consilier, pe doamna primar, să vă urez succes și să vă spun că s-a terminat bătălia politică, dar trebuie să continuați bătălia pentru a pune în practică proiectul cu care s-a prezentat primarul, Consiliul Local, în așa fel încât așteptările oamenilor să fie puse în practică și tot ceea ce își doresc ei de la conducerea administrativă a OAT-ului să prindă contur și să aibă satisfacția că votul pe care l-au acordat a contat și a produs efecte. Vă mulțumesc pentru efortul pe care l-ați făcut și îl faceți și vă urez succes în întreaga activitate. Mulțumesc!